Salut și bine m-am găsit la un nou episod de Minecraft. De data asta Vlad nu mai e cu noi. Și eu astăzi, să mai spun notoare, eu astăzi voi mina un pic de namlen. Trebuie să aștept un copac să crească. Iată, mi-au din casă, că oricum până crește copacul. Perfect. Stai. De aici îmi fac. S-a întunecat odată. Din cauza... În fine. Am făcut eu aici o mini-mină. Când am terminat-o. O să iau niște piatră. Acolo piatră. Să-mi fac niște geamuri. Pentru casă. Bine. Bun, am revenit. Spar destul de mult. Aici a crescut un copac. Asta e bine. Mă duc să sparg aici asta. Fac crafting. Mi-am așa să pasă. Perfect. Și pun eu 6. Să pun mult ăsta. Mult nisip. Și jos ce o să-mi pun uitele ăsta. Trebuie să pun și târnăcopul. Scuzați-mă. Și niște notificări. Pun ceva pe YouTube. Au fi făcut Vlad sau Max un episod. Nu știu. Da, cred că amândoi. Asta e copacă destul de înalt. Mă enervează că am dat pe oră și o să vreau să-mi fac. Bun. Pus pauză că mi-a sunat telefonul meu și a trebuit să răspund. În fine. Și fac aici niște lemne. Ia câte geamuri s-au făcut. Doar atât. Să mai pun aici lemne astea. Și geamurile astea 20 o să fac eu, uite aici. Așa pun niște geamuri așa și se vadă frumos și se poate intra pe ușă. Uite încă un copac. Asta e bine. Uite în ochii mei. Uite în ochii mei. Așa. Nu fugi. Fugi. Te văd pe geam. Te văd pe geam. Te văd. În fine. Tot spun în fine. Sper să nu vă enerveze. Știu că vă enervează. Doamne, enervează. Dacă vă enervează, spuneți-mi în comentarii și nu o să mai fac așa. Bă, acum mi-au și de lemnul meu ăsta de aici. Care e? E gangster. Ce anume ăsta meu? Nu glumesc. Gangster. Vreau să zic la lemnul meu. Lemnul meu gangster. Așa.
ceva de genul. Și mai trebuie un geam acolo. Dacă nici măcar nu l-am luat. Și mai pun, uite aici, geamul încă în față și va trebui să pun încă unul sub și deja trebuie să-l sparg. Și nu-mi place când trebuie să sparg. Uite și cu două. Că și cu două să fac, uite așa. Să vin așa și asta de asta trebuie să sparg. Da, nu trebuie să nimic geamul. Pun așa doar ca să fie. Și mă trezesc să mă trezesc undeva aici. Sau pe parte și să nu mă băguiască pe undeva. Cauza asta. Hai mă, niște sticle mai avem. Da, multă, da, mai avem, da. Bun. Și încă un acolo. Perfect. Mai trebuie încă un pic. Încă un geam. Să mă dea, uite când mă trezesc, să mă dea ori pe pat, ori undeva aici ar trebui. Bun, nu mai fac. Uite aici trebuia să mai pun eu. Și acum trebuie să-mi iau niște, să-mi fac aici de-astea. Perfect, și acum de acum ies pe ușă. Mi-am distrus târnăcopul. Pentru cauze nobile. Cred. Târnăcopul a murit. A murit și a murit. Și a mai murit încă o dată și a mai murit. Și de ce tot moare, nu știe nimeni. Nu are mat. În fine. Mai pun aici unul. Perfect. Ceva de genul. Cam așa arată ca să... Bă, arată bine totuși. Da, asta e. Pe jos. Pe aici mai sus. Perfect. Bă, arată bine. N-ai ce zice. Decât că mi-a ieșit cât de cât. Bine, adică tot ce face frumos e asta. Și chiar m-am gândit bine la design. Și îmi place. Un pic mai obosit că e dimineața. Tot acum câteva minute am filmat și Slither și după și înainte de Slither câteva minute am filmat și Minecraft, un alt episod, primul episod, ăsta e episodul al doilea. Și na, asta cred că o să fac un pic mai lung. Sper să nu se miște în lag, dacă se mișcă în lag îmi pare rău. Spune pe filmare o să te miști chiar dacă mi se mișcă în lag, ca să nu ziceți că lipsește de pe canal Minecraft. Că cu copaii de ce face cu ei, eu mă duc să mă culc. Perfect. Nu știu, cred că Vlad o să uite la episodul ăsta și o să vadă ce casă am făcut. Că Vlad se uită la episoade după ce le filmez. Și mai dă like. Să nu ziceți că nu-i corect. Adică e prietenul meu, da, îmi dă like, bine, mă bucur. Arată bine așa, nu. Și că scoate limba. S-a furat limba. Fraier. Glumesc. Bă. Făcut așa într-un fel încât să nu poți urca. Bă, poți. Asta. Sparge. Și bam. Nu știu ce să fac cu lemnul ăsta. Ce te plângi, mă? Uite, spargem ăsta. Ups. Mă spargem ăla și să pun așa un lemn. Da, să zic, nu. Ar arăta urât, da. Așa începe ploaia. Se pare că lumea nu vrea să mă la frunzele alea. Mă pedepsește.
aveți locuri. Bun, oameni buni, cam atât a fost cu acest episod de Minecraft. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut și noi ne vedem data viitoare. Pa!